A început nebunia pomenilor electorale. 6 decembrie se apropie cu pași repezi, iar bătălia pentru șefia statului devine tot mai crâncenă. Modalitățile de atragere a voturilor abordate de finaliști și susținătorii acestora sunt extrem de diferite, însă reflectă viziunea pe care fiecare dintre cei doi prezidențiabili o are asupra României. Imagini compromițătoare pentru candidatul social-democrat. Un localnic al municipiului Târgu Bujor a surprins cu telefonul mobil graba cu care oameni din administrația locală descărcau o cantitate impresionantă de vin, ce va fi împărțit conform zvonurilor simpatizanților celor trei roze. Aseară, în jurul orei 20, mașina primăriei a escortat o mașină cu o autoutilitară carosată cu numărul Vrancea. Aici, în clădirea din față, unde au descărcat marfă de contrabandă electorală, pot să zic, deci vin îmbuteliat la peturi de plastic pătrate. Ce personalități, ce persoane din administrația locală de aici, din Târgu Bujor, ați văzut că au luat parte la acest eveniment? În special angajații primăriei, în jur de 8-9 persoane, au descărcat totul foarte repede, deci totul s-a întâmplat în aproximativ 10 minute. S-a terminat totul. Polițiști nu se aflau, însă jandarmi erau chiar în față, dar nu s-au închisit de ei. În plus, martorul, care nu a dorit să-și declare identitatea, a precizat că localnicii sunt obișnuiți cu astfel de daruri în campaniile electorale. Se dau conserve, fel de cornuri, făină, zahăr. Hai să-ți voda. Făină și zahăr. Da, alea nu este la ei, dar Comunitatea Europeană. Da. Ce le-a băgat în sacoș cu mici ajea? Ba, nu. Și că sunt dat prima selecție, mă spun în grup. Da. Că să știți, prima de la... Da. Dar nu scrie fi la Comunitatea Europeană? Păi, te ajutor Uniunea Europeană. În ciuda imaginilor prezentate, primarul municipiului Târgu Bujor, Ștefan Arfire, neagă orice acuzație, susținând că pomenile electorale lipsesc din peisajul local. Eu nu am făcut așa ceva. Dacă dau 20 de kilograme de făină sau 30 de kilograme de făină, nu pot să dai în pungi. Deci fiecare cetățean a venit cu ambalajele lui de acasă. Sunteți siguri de ceea ce spuneți? Pentru că noi mai avem imagini și cu un tir cu număr de Vrancea care ar fi venit cu vin și l-ar fi descărcat într-un depozit din Târgu Bujor. Nu, pare foarte rău. Aceasta este declarația dumneavoastră? Da. Nu facem golănie de acest gen. În ciuda explicațiilor date de autoritățile locale, din experiențele anterioare, martorul crede că vinul va ajunge la electoratul din Târgu Bujor. Cel mai probabil, cred că în ultima săptămână, înainte de alegeri. Atunci, să scoată cât mai multe voturi.